ediție Wine and Friends Fest aici, la Pleiada Boutique Hotel. Suntem tare bucuroși că oaspeții au dat curs invitației noastre și într-un număr extrem de mare s-au adunat într-o zi extrem de însorită să deguste vinurile de la peste 20 de crame din România și Republica Moldova. Evident, masterclass-ul vinificatorului Arcadie Pășnea a fost cireașa de pe tort și ne dorim tare mult ca acest vin, acest lian social să genereze amintiri noi, să lege prietenii, pentru că nu este așa de fiecare dată când ne întâlnim în jurul unui pahar și a unei sticle, împărtășim. Împărtășim proiecte, împărtășim ceea ce s-a petrecut în trecut, dar important este să trăim prezentul. Astăzi, la cea de-a doua ediție a festivalului Vin și Prieteni. Pentru noi este o onoare să fim aici în România, la Iași, pentru că suntem peste râu, suntem chiar aici în vecinătate. Astăzi am fost primiți cu brațele deschise. Vom avea și un masterclass, unde vom prezenta și vinurile care reprezintă țara noastră în prisma teroarului. Deci noi ne aflăm la Mircești, la înălțime, avem cea mai înaltă vie din Moldova și datorită înălțimii avem o climă mai moderată, cu aciditate bună în vinuri, cu mineralitate bună. Avem o diversitate mare de soiuri, de la o fetească regală până la Riesling, Chardonnay sau din roșii, rară neagră, Saperavi și Cabernet Franc. Pentru pasionații de vin sau conisiori, cei care întotdeauna sunt interesați despre originea vinului, despre povestea, despre om, despre cultură, bineînțeles că e bine să știm și careva reguli generale, având o comunicare cu vinificatorul, deci ai posibilitatea să înțelegi filozofia și comportamentul fiecărui soi într-o regiune sau alta.